Eu am o purici aici, da? Mhm. Puricile o să facă 3 salturi în spate, da? Mhm. Țop, țop, țop. Ține un pic dacă că obosit. Ține-o, ține așa. Da, ține. Mai face 3 salturi, da? Țop, țop, țop. Tu crezi că au un purice în mână? Mhm. Crezi că au un purice în mână? Da, cred. Păi cum? Păi se poate. Să văd. Uite, Am puricile în mână. ține-l. Tu. Păi cum? Tu crezi că au un purice în mână? Da, cred. Oh, las că pe jocul. Trebuia să zici că nu. Și după aia îți zicea, pe de ce îi ții geaca? Da, am crezut, am dat în joc. Adevărat.